Mulțumesc, domnule Suceveanu. Bună ziua! Apelul Uniunilor de Creație din Republica Moldova. Votați Maia Sandu președinte. Dragi compatrioți, noi, reprezentanții Uniunilor de Creație din Moldova, vă îndemnăm să participați activ și într-un număr cât mai mare la turul 2 al alegerilor prezidențiale din 13 noiembrie 2016 și să votați pentru Maia Sandu, candidatul unic al opoziției pro-europene și anti-oligarhice. Este singura opțiune valabilă. Este șansa care ne va permite să readucem instituția prezidențială în serviciul poporului, să o scoatem din captivitatea grupurilor de interese care și-au subordonat multe din structurile statului. Președinția trebuie să fie un centru real de putere, care să contribuie la repunerea Republicii Moldova pe făgașul integrării europene. Maia Sandu a demonstrat, prin prestația sa curajoasă, lucidă și demnă din aceste alegeri, că este persoana cea mai potrivită pentru funcția de președinte al Republicii Moldova. Maia Sandu, în calitate de președinte, va lupta pentru declanșarea unei adevărate ofensive împotriva corupției, pentru reformarea justiției, pentru revigorarea și securizarea sistemului bancar, devastat odată cu furtul miliardului de dolari. Va lupta pentru politici care să contribuie la dezvoltarea economică și la ridicarea nivelului de trai al celor mulți. Avem nevoie de un președinte puternic care să fie vocea cetățenilor, avem nevoie de un președinte care să se bucure de respectul și sprijinul comunității internaționale, al partenerilor noștri de dezvoltare. Fără susținerea lor, acest stat nu va supraviețui. Contracandidatul Maiei Sandu în aceste alegeri, socialistul Igor Dodon, nu își ascunde opțiunile antiromânești și antioccidentale. Militează pentru denunțarea acordului de asociere cu Uniunea Europeană, pentru federalizarea Republicii Moldova, adică pentru revenirea noastră la condiții de colonie a Rusiei. Opțiunile politice ale lui Dodon vor izola Republica Moldova, o vor plasa într-o relație de ostilitate cu Ucraina și cu Occidentul. Votul pentru Igor Dodon, reprezentantul intereselor imperialiste ale Moscovei, înseamnă ridicarea unui alt zid de sârmă ghimpată la prut. Dragi concetățeni, dacă vrem să ne păstrăm valorile naționale pe care le-am redobândit odată cu declararea independenței, dacă vrem să avem un stat de drept în Republica Moldova, nu un stat capturat în serviciul clanurilor oligarhice, dacă vrem să fim parte a lumii occidentale, civilizate, dacă vrem să nu ne pierdem libertatea de circulație în țările Uniunii Europene, dacă vrem dreptate și prosperitate pentru toți cetățenii Moldovei și un viitor pentru copiii noștri, care să nu mai fie nevoiți să apuce calea exilului, dacă vrem să apropiem idealul unirii, vă îndemnăm din toată inima să votați pentru Maia Sandu. Fiecare vot contează. Victoria Maiei Sandu, candidatul comun al opoziției pro-europene și anti-oligarhice, oferă Republicii Moldova șansa de a fi un stat cu adevărat democratic și european. Ne oferă șansa de a trăi în libertate. Chișinău, 3 noiembrie 2016. Semnează Uniunea Scriitorilor din Moldova, Centrul din Republica Moldova, filiala Chișinău a Uniunii Scriitorilor din România, Uniunea Jurnaliștilor din Moldova, Uniunea Compozitorilor din Moldova, Uniunea Muzicienilor din Moldova, Uniunea Teatrală din Moldova, Uniunea Artiștilor Plastici din Moldova, Uniunea Cineaștilor din Moldova, Uniunea Arhitecților din Moldova.